Bine v-am regăsit la Trollface. Vă aduceți aminte că am făcut noi asta în episodul anterior. Da, și hai să vedem ce ne așteaptă. Aoleu. Ah! Aoleu. O să Justin Bieber. Nie. 3! Nu. Mergi. Oh. E destul de tare. Aoleu. Aici e ceva cu Mario. Hai că asta-i tare. Oh, face mâncare. Da, e destul de bine. Nu-i bine? Da, boss. Hai, pot să bag? Nu. O să le bag amândouă? Nu. Trebuie toate. Și nu spune că... Ia, și acum merge. Iau. Ce aiurea. E destul de tare. Nu, asta e chiar... Ce asta? Are ochii albi ăla. Îl bate? Și poate acum ăla râde de el. Exact cum... Măi, se mișcă... Îi se mișcă ochii! Pălăria! Înseamnă că o să-i chel? M-a făcut o păpușă! Nu trebuie. Dar pune șapca! Mustață? Nu putere. Eu l-am făcut un caca! De ce este așa cocoșat? Cred că știu pe asta. Dai! Hai că asta e creepy. E foarte creepy. Oh, e trist. Uite găina! Ce asta? Asta e un selfie stick. Toate ale pentru un rahat troll. Pentru că n-am avut baterie la cameră, am luat selfie stick-ul cu telefonul. Gamne asta. E invers. Ce asta? Uite-le. Trebuie să... am mișcat asta și... Iar acum trebuie să eliberez liftul? Da! E creepy. Iarăși. Păi... Sunt doi. Mai întâi tanti, apoi domnul. Tanti. Ok. Ok. Nu trebuia. E ceva. L-am nimerit. Și pe asta. Și pe asta. 4. 4. Am pierdut. Hai din nou. Asta. Asta.
astăzi. Nu pot! Nimerește-l! Oh. O 150. 50? Hai asta. Oh, wow. Troll. Tot așa. S-a fost 8. Oriunde mă mișc e troll. Nu trebuie troll. Totuși, ceva. Nu, nu, nimic. Trebuie un drum fără troll. Îmi pare rău, nu știu cu reclamele. Oh. Deci trebuie să fac 150. Și sigur o să fac dacă tu ești acolo. Oh, Jad. Trebuie să mă duc jos. Totuși am făcut ceva. Deci 150 și acolo mi-a arătat 153. Deci s-ar putea să fac destul de bine. Oh. Gata. Puneți. Da, uite, gata. Stai, piu, se vai. Găina! Sau arată sau ce-o fi? Ce asta? Cred că e destul de rău. Oh. Ce are nori? Ce e asta? Aflăm adevărul despre Beauty Pie. Nu, cine e înăuntru la Beauty Pie? Un gnom. Câte curcubei sunt? Nu e bine. Plouă. Curcubeu. Double Rainbow. Double Rainbow. Două curcubei. Oleu, cum face? Oleu. Hai să le împing pe toate dacă e. Hai. Nimic. Ce-s albina? Slow motion. S-ar putea. Se vede slow motion. Mai departe. Ce e asta? Aoleu. Bine, unde? L-a prins și asta tot cântă. Ce asta? O baterie. Găina.
Așa. Dar cum a ajuns acolo? Yay! Asta părea cel mai logic. E destul de tare. Cum poate o pisică să fie tare? Na, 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 na. Ai petrecerea cu vulpi. Deși arată super. Deci vulpite. Ce? Mă. Îmi pare rău, dar și trebuie să închid ca să nu vă plictisesc. Așa că o să văd eu ce o să mai fac, o să strâng și când o să strâng toate, o să vi le arăt. Așa că la revedere!